Încălzirea globală este o amenințare reală pentru noi și pentru planetă. De la an la an, iernile au devenit mai blânde, iar verile toride și secetoase. Poluarea aerului este una dintre cauze. O analiză a Agenției Europene de Mediu arată că în anul 2020, cel puțin 238.000 de europeni au murit prematur din cauza aerului pe care îl respirăm. Iar în România, aproape jumătate din rețeaua care ar trebui să măsoare calitatea aerului nu funcționează. Bun găsit! Aproape că nu există loc nepoluat în România. Marile orașe sunt sufocate de mașini, deșeuri, gunoaie. În continuare se ard cauciucuri în aer liber. Centralele termice emană substanțe toxice. În zonele rurale, oamenii încă mai folosesc lemnul sau sobele de teracotă pentru încălzirea locuințelor. Și lista poate continua. PM2,5 este inamicul invizibil, dar cât se poate de real din atmosferă. Sunt particule fine, suspendate în aer, care au un diametru de 2,5 micrometri sau pot fi chiar și mai mici, ceea ce le face ușor de inhalat și ajung direct în plămâni. Pot provoca dificultăți de respirație, agrava bolile de plămâni, cresc riscul bolilor de inimă și a altor afecțiuni grave. Potrivit unui raport al celor de la IQR, localitatea Sântana de Mureș este cel mai poluat loc din România. Nivelul de PM2,5 este cu 2/3 mai mare față de ceea ce recomandă Organizația Mondială a Sănătății, adică 5 micrograme pe metru cub. Pe locul 2 regăsim localitatea Ojdula din județul Covasna, cu un nivel de PM2,5 de 28,1 micrograme pe metru cub, urmată de Cluj-Napoca cu 26,4 micrograme pe metru cub. Capitala, iată, este pe locul 8, chiar dacă mai jos în clasament, Bucureștiul se află în top 4 cele mai poluate capitale europene. România este pe locul 8 în Uniunea Europeană la decese premature din cauza poluării aerului, spun cei de la The Guardian. Și sănătatea noastră nu este încă protejată suficient de către autorități, iar legea este prea blândă cu cei care o calcă. Modernizarea gării de nord mare de așteptat a fost admisă una dintre contestații, iar procesul de atribuire a lucrărilor SRA. Vorbim despre un contract de 100 de milioane de euro. Inițial, contractul a fost câștigat de o firmă din Baia Mare, cu 35 de angajați aflată într-o asociere cu o companie din București, care are 2 asociați și un singur angajat. În luna septembrie, ministrul Grindeanu a trimis corpul de control pentru a verifica condițiile în care s-a desfășurat licitația, iar